iartă-mă, dar gem cam rău. Cam urât. Gata-și gura ta fatal. Ne-am întors! Dacă ești prost, mai că-ți arăt ceva pe telefon și tu stai și întreb pe stewardesă până ce țări eu mai fost și o umblat rapid, dar nu mă enerva. Gata, bă, hai! Am început, na, vorbești. Doamnelor și domnilor, bine ați revenit! Bine v-am Stai să-mi pun cască. Dar pentru ce spui casca când n-auzi nimic? Doamnelor și... Să mă aud pe mine, îmi place să mă aud. Ah. Bine ați revenit pe frecvențele voastre preferate, frecvența bârfei! Mie împreună cu prietenul meu, Ștefan! Bună, Ștefan! Bună, Florin! Bună, Ștefan! Ți era dor de mine? Nu! Eu să mor de nu mi-era dor de Ba tine. da, mi-era, Băi, că să nu mor. ne-am mai văzut de la Shelly, nu ne-am mai văzut. Dragii mei, iată-ne acest cadru superb datorită